Ai piept de pui și nu știi ce să mai gătești din el? Atunci încearcă această rețetă și o să te lingi pe degete. Te va încânta atât de tare încât o vei face de mai multe ori. Începem prin a tăia 3 bucăți de piept de pui în bucățele mai mari, așa ca în imagine. Le adăugăm într-un castron, le asezonăm cu sare, piper, condimente pentru pui și ierburi aromatice, le amestecăm, apoi le lăsăm deoparte pentru 10 minute. În timpul ăsta ne ocupăm de cartofi. Luăm 3 cartofi medii spre mari și îi tăiem în cubulețe mici. Îi punem și pe aceștia într-un castron, îi asezonăm cu sare, piper și ierburi aromatice, îi amestecăm foarte bine ca să ajungă condimentele peste tot. Punem 2 tigăi pe foc. În prima tigaie punem 3 linguri de ulei, iar în cea de-a doua punem 50 de grame de unt. Când uleiul s-a încins, adăugăm cartofii și amestecăm ca uleiul să ajungă peste tot. În tigaia în care avem untul topit, adăugăm pieptul de pui și amestecăm ca pieptul de pui să se albească. Lăsăm la gătit amestecând ocazional până când se rumenește. Adăugăm 130 de ml de smântână pentru gătit și mai lăsăm la foc mediu 2-3 minute amestecând în continuu. Adăugăm și cartofii rumeniți peste pieptul de pui și amestecăm. Deasupra punem 100 de grame de mozzarella rasă sau cașcaval, acoperim și mai lăsăm la gătit până se topește cașcavalul. La final presărăm pătrunjel verde și este gata. Pieptul de pui este suculent în interior și ușor crocant la exterior. Este o mâncare delicioasă. Dacă ți-a plăcut rețeta, apasă butonul de urmărire și dăm like.